Și introducere trebuie să știm că codul de procedură penală este modul cum organele judiciare identifică, prinde făptuitorul, îl aduce la ei, îi audiază, îi aplică pedeapsa și trimite spre penitenciar. Trebuie să știm că procesul penal are 4 faze: urmărirea penală, care este efectuată de polițiști și de procurori. Și ce se întâmplă? Se identifică, se stabilesc împrejurările de comitere a faptelor și dacă se decide, dacă e cazul, să fie trimis în judecată. A doua etapă este camera preliminară, care este o fază incipientă a judecății. Este formată dintr-un judecător care ce face? Face 2 lucruri: verifică legalitatea probelor și a actului de trimitere în judecată. A treia etapă este judecata propriu-zisă. Ce se întâmplă? Există un complet de judecători care administrează probele și se stabilește dacă persoana în cauză este judecată și dacă a săvârșit și necesită să fie pedepsită. Ultima etapă, care unii consideră că nu este etapă propriu-zisă, este punerea în executare a hotărârii judecătorești, cum ar fi, de exemplu, închisoarea în regimul penitenciarelor. Trebuie să știm că în cadrul măsurilor se fac tot felul de urmăriri penale, se fac tot felul de hârtii, se iau măsuri preventive, cum ar fi reținerea și măsuri asiguratorii. De exemplu, interceptarea. Trebuie să ținem minte că sunt unele măsuri preventive în timpul urmăririi care sunt luate de JDL. Trebuie să ținem minte, de exemplu, că în faza de judecată putem avea judecata de fond, completul, putem avea judecata de apel și putem avea, de exemplu, la înalta curte, poate fi judecători de completul de 3-5 judecători. Trebuie să ținem minte că competența instanței primare de fond a judecătoriei, a tribunalului, când apare o cale de atac, apelul, se judecă la curtea de apel. Victima se numește persoană vătămată. Dacă pretinde și un prejudiciu, se va constitui parte civilă. Făptuitorul, în urmărirea penală, se numește suspect, iar dacă a fost pusă în mișcare acțiunea penală, PMAP, adică sunt probe suficiente, devine inculpat. Deci suspect și după PMAP devine inculpat. În urmărirea penală, deci, se pot lua măsuri preventive. De exemplu, reținerea, care se poate face de organele de cercetare penală și de procuror, pe maxim 24 de ore. Se mai pot face control judiciar pe cauțiune. Bine, aceasta dacă este suma mai mare ca 1000 de lei, care acestea se iau de judecători de drepturi și libertăți. Arestul la domiciliu, un fel de izolare, care în timpul urmăririi penale se poate lua până în 30 de zile, iar în timpul judecății pe perioadă nedeterminată. Arestarea preventivă, când sunt anumite condiții: F, M, V, I. F încearcă să fugă, M încearcă să influențeze martorii, V presiunea asupra victimei face sau I pregătește săvârșire, comiterea altei infracțiuni. De cine e luată această măsură? De JDL, de judecătorul de cameră preliminare și de judecătorul din completul din faza de judecată. Mai este aici o condiție la arestarea preventivă, cum ar fi a 5-a: infracțiunea este gravă și este pericol pentru ordinea publică. Trebuie să ținem minte că urmărirea penală, în cadrul urmăririi penale, această arestare se poate face până în 30 de zile, maxim până la 180 de zile, iar în timpul judecății, până la maxim jumătate din maximul special al pedepsei, dar nu mai mult de 5 ani. Pe lungi ale procesului există și o procedură în formă restrânsă. De exemplu, în timpul urmăririi penale, când infracțiunea este, pedepsa prevăzută de lege este până 7 ani, când se face, există o înțelegere între procuror și inculpat și se realizează un acord de recunoaștere. Și ce se întâmplă? Trebuie să fie îndeplinite 4 condiții. Făptuitorul este în condiții ale inculpatului și să recunoască fapta, să accepte încadrarea juridică, să fie de acord cu cuantumul pedepsei și modul de executare propriu-zis al pedepsei. Ce se întâmplă? Acest acord de recunoaștere este confirmat de procurorul ierarhic superior și validat de instanță și îi se aplică astfel pedeapsa direct, fără a judecată.
Și, de exemplu, mai există o modalitate când inculpatul recunoaște învinuirea și în timpul procesului, când aceasta permite scăderea pedepsei cu 1/3 a limitelor speciale. Sau o a treia situație, când la finalul procesului se acordă renunțarea la amânarea aplicării pedepsei RAP, știm când PPL e mai mic ca 5 ani, sau amânarea aplicării pedepsei AAP, când PPL e până în 7 ani, iar pedeapsa concretă aplicată este până în 2 ani și este și acel termen de supraveghere de 2 ani. Trebuie să ținem minte că, tot aici la procesul penal, în cadrul urmăririi penale, procurorul trebuie să ținem minte când consideră că urmărirea penală și, deci știm că inculpatul a săvârșit fapta, dar nu e în interes public continuarea urmăririi penale și astfel apare instituția renunțarea la urmărirea penală și sunt niște condiții când PPL e până în 7 ani și trebuie să existe o chestie, o mediere sau, de exemplu, infracțiuni de până în 7 ani, când s-a retras plângerea prealabilă, când s-a împăcat. De asemenea, trebuie să ținem minte că în cadrul căilor de atac ordinare avem primă instanță la instanță de judecată, în apel, care și căi extraordinare, cum ar fi recursul în casație, contestația în anulare când sunt vicii de procedură, revizuire când există motive noi sau când e interesant privind modificarea legii sau anumite condamnări la CEDO. Deci nu mai există acel RIL. Și trebuie să ținem minte că oricând acum instanțele se pot opri și cere în alții curți o HP, o hotărâre prealabilă. O altă instituție tot aici interesantă este amânarea executării pedepsei. Amânare executării pedepsei când datorită unei boli grave, care nu poate fi tratată în sistemul penitenciar sau Ministerul Spitalului, Ministerului Sănătății, și datorită gravidei sau care are copil sub un an. Trebuie să ținem minte, acum, noțiuni introductive privind procedura penală. Știm că procesul penal este cadrul organizat privind tragerea la răspundere penală a unei persoane. Și trebuie să demonstreze toate acele care le-am învățat în trecut. Vinovăție, nejustificată, imputabilă, răspunderea penală, să nu fie cauzele astea care înlătură răspundere penală, că se dau sancțiuni de drept penal, că sunt cauze care stâng executarea, cum ar fi grațierea sau prescripția executării pedepsei. Trebuie să ținem minte că să nu confundăm acești termeni. Juridic înseamnă legat de lege, ce e în legătură cu norma juridică, judiciar înseamnă legătură cu procedura de judecată contencioasă și judecătoresc, ce ține de autoritățile judecătorești. Trebuie să fim atenți la grile. Deci, că cei care înfăptuiesc justiția. Și se dă exemple de proceduri judiciare. Reabilitarea, liberarea condiționată, măsuri de siguranță privind confiscarea specială, cum ar fi, de exemplu, acțiunile în procesul penal. Și avem acțiunea penală și acțiunea civilă. Mai avem participanții la procesul penal. Și avem organele judiciare, organele de urmărire penală, procuror OCP, JDL, judecător de drepturi și libertăți, JCP, judecător de cameră preliminară, părțile din procesul penal, subiecții procesual principal și secundari. Trebuie să ținem minte că avem recapitulăm fazele procesului penal și avem urmărirea penală. O recapitulare scurtă. Ce avem? În cadrul urmăririi penale, obiectul acesteia este de a strânge probe pentru investigarea existenței infracțiunii, identității făptuitorilor și stabilirea răspunderii penale. Și finalul urmăririi penale se decide dacă este necesar să se trimită în judecată sau nu. Și dacă se decide să trimită în judecată, procurorul emite rechizitoriu. Atenție! Nu generează și automat începerea judecății. Acolo, la camera preliminară, cred că de acolo, deci acolo se decide. Totuși, trebuie să știm că finalul am văzut, iar începutul este ordonanța de începere a urmăririi penale. Cine o eliberează? Organul de urmărire penală. Avem acum faza 2. Este faza de cameră preliminară. Și ce se întâmplă aici? Analizează două chestii. Legalitatea trimiterii în judecată și legalitatea netrimiterii în judecată. Adică trimiterea în judecată ce faci? Verifică competența, legalitatea sesizării instanței, dacă s-au administrat corect probele, legalitatea efectelor actelor de urmărire penală. Dacă e de netrimitere în judecată,
respectiv se verifică aceleași lucruri. Cine face aceste acte, aceste măsuri? JDCP, judecător de cameră preliminar. El în final ce decide? Dacă începem sau nu judecata. Dacă nu, se restituie cauza la procuror. Trebuie să ținem minte că trimiterea în judecată nu este egal cu începerea judecății. Acum ce avem? Judecata propriu-zisă. Judecata propriu-zisă, ca obiect, este că ea se referă la judecata a faptelor și persoanelor arătate în actul de sesizare. Finalmente, la finalul judecății poate să fie condamnare, poate să fie, deci cu executare sau suspendarea executării pedepsei, poate să fie renunțare sau amânarea aplicării pedepsei, poate să fie achitare. Achitarea când? Când nu se face vinovat de comiterea infracțiunii. Ceea ce îi se imputa nu era infracțiune. Poate să fie încetarea procesului penal. Intervin niște cauze, cum ar fi retragerea plângerii prealabile, împăcarea, nepedepsirea. Cine face toate chestiile astea? Completul, instanța de judecată. Prin ce? Prin hotărâri. Și ultima fază, unii nu acceptă executarea hotărârilor penale. Faza execuțională.